Salutări, viteză minelor, și bun venit la un nou videoclip pe canalul Ariciul Turbo. Sper că ați avut o zi bună și dacă nu, sper ca după acest videoclip să vă simțiți mai bine. În continuare! Aproape l-am luat. Eggman, ce crezi că faci? Nimic, nu făceam nimic. Serios, nu făceam nimic. Nu te mint. E cumva cald aici. Mi-e cald. Recunoaște, încercai să furi smaraldul maestru. Nu, eu n-aș face asta niciodată. Dar știu cine ar face-o. Cine? Urși Panda! Minți. Bine, așa e. Este vorba de Sonic. Spune-mi mai multe. Era seară. Mă plimbam pe străzile orașului când s-a întâmplat să-l zăresc pe Parazit și să-l aud spunând că el și vulpea cu prea multe cozi plănuiesc să fure smaraldul maestru. Îl bănuiam pe Sonic de la început. Va trebui să merg să-l învăț o lecție. Mulțumesc pentru informație, Eggman. Nu ești așa rău. Am plecat. Distracție plăcută! Ha! Naivul! Acum să-mi revendic premiul. Hei, Tails, ce crezi că ar trebui să facem astăzi? Ei bine, am câteva idei. Knuckles, ce tot faci? Puștul trebuia să-și învețe lecția. Iar acum e rândul tău! Mai gândește-te. Oh no! Oh no! What the? Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oprește-te, hoțule! Knuckles, despre ce vorbești? Eggman a zis că te-a auzit pe tine spunând că tu și Tails veți fura smaraldul maestru. Și l-ai crezut? Știi, acum realizez că nu ar fi trebuit să-l cred. Poate că fură smaraldul maestru chiar acum. Ai dreptate, mă duc să-l opresc. Au, și-am pierdut. Ah, da, scuze, Tails. Nu e nicio problemă, Knuckles, dar ce-am pierdut cât am fost inconștient? Îți explic eu, prietene. Pa, Knuckles! Pa, băieți! L-am luat! În sfârșit! Te-am prins, Eggman! Ah! Nu contează! Te voi strivi! Take this! I can't believe this! He's not gonna get away with this! Is that all you got? This isn't the end! Please!
She's not gonna get away with this. Câștigi de data asta, echidnă, dar mă voi întoarce. Iar eu te voi aștepta chiar aici. Vă mulțumesc pentru atenție și nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canal. Pe mai târziu, puteți, omanilor!